Doina, Matei, am venit. Îmi pare rău, nu te mai vezi. Am o relație cu Andrei și vreau să-mi petrec restul vieții alături de el. Copilul rămâne la mine. Doina, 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 Matei, Doina! Se întâmplă de obicei oamenilor buni să construiască un palat al fericirii pentru persoana greșită. Eu aș dori să iau tutela copilului, să rămână în continuare la mine. Este una dintre glumele preferate ale destinului. Cam nesărată, trebuie să recunoaștem. Adică te să învăț, nu știi să mergi la Radu? Să-ți ia frate bani dacă vrea să-l vadă pe fișo. Într-o zi care avea să-i schimbe linia vieții, Radu a cunoscut-o pe Doina. S-a îndrăgostit lulea și a pus lumea la picioare. S-au căsătorit și au făcut un copil, pe Matei. Cât despre sentimentele Doinei, poate la început a avut și ea puțină căldură în suflet pentru el, dar apoi banii pe care Radu îi aducea în casa lor și traiul comod pe care îi oferea au rămas singurele ei argumente. Emoțional, Doina s-a consolat, iar apoi s-a dedicat de-a dreptul lui Andrei, fatalmente cel mai bun prieten al lui Radu. Nimic, nimeni, niciodată nu l-a mai rănit pe Radu atât de mult. Întreaga lui viață s-a dovedit un balon de săpun. Doina, unde? Care s-a spart acum într-o tăcută explozie. După ce s-a mai dezmeticit, Radu a sunat-o pe Maria, sora Doinei, în căutarea unui răspuns, zadarnic. Maria s-a dovedit la fel de surprinsă ca și el, însă i-a promis că a doua zi va merge dis de dimineață să vorbească la modul cel mai serios cu Doina. Hai să-ți fac o cafea! Hai măcar o cafea, te rog! O cafea? Nu am venit ca să beau cafea la tine, Doina! Of! Am venit să vorbim, explică-mi ce s-a întâmplat la tine acasă! Nu s-a întâmplat nimic, înțelege că eu pe Andrei îl iubesc. Pe Andrei? Da! Pe Andrei, pentru că Andrei este omul lângă care eu vreau să stau de acum încolo. Și Radu, care m-a sunat disperat aseară și nu știa ce se întâmplă, nu știa unde ai plecat, ce-i cu tine. Radu o să înțeleagă la un moment dat lucrul acesta. O să înțeleagă, da, bărbatul să înțeleagă. Care a avut grijă de tine, o să înțeleagă că tu ai plecat de acasă. Ascultă-mă puțin, Radu nu a știut să fie lângă mine când a trebuit. Lucrul ăsta nu știu dacă tu îl realizezi. Tu nu ai fost cu noi în casă, practic, să vezi cum se derula o viață. O zi din viața noastră. El pleca la servici, nicio problemă. Joburi, bani, ok. Și bani, și viață, de unde aveai? De unde aveai bani ca să cumperi tot ce trebuia? Iubire, de unde venea? Eu stăteam în casă, eram o zlugă. Iubire, dar ce lucrul era, era genul de om care te neglija și nu avea grijă de tine, da, Doina? Da. Cum poți să spui așa ceva? Tu nu ai fost cu noi în casă, ca să știi. Îți vezi viitorul alături de Andrei? Da, pentru că pe Andrei îl iubesc. Înțelege lucrul ăsta. Nu știi ce înseamnă? Nu, să, mai bine ar fi, să stai să mai bine ar tu fi, după el? Maria, mai bine ar fi să nu mai îmi dai sfatul mie. Tu întâi ai grijă de viața ta, care nu e chiar atât de rost pe cât ți-ai dorit. Hai, Doina, să nu vorbim de viața mea. Am o experiență de viață. Acum, și vin să te sfătuiesc pentru că ai nevoie. Tu nu judeci limpede. Nu am nevoie, am nevoie de sprijin, ceea ce nu am din partea ta. Și și Radu nu te-a sprijinit el în ceea ce ai vrut tu să faci. Nu. Și copilul? Pe copilul? Copilul vostru, Matei, da, care Matei, o să cum? Înțeleagă, o să-și vadă tatăl la sfârșitul săptămânii, nicio problemă, Doina, nu o să-i interzic lucrul ăsta. Nu poate să înțeleagă treburile astea. Ce? O să înțeleagă, uite, nu suntem singuri în situația asta, să știi. În ce lume trăiești? Matei poate avea și doi tați, nu e nicio problemă. O Doi, să-și vadă tu te auzi ce spui? Andrei o să aibă grijă de Matei, cum a făcut Radu. Doina nu împărtășește deloc îngrijorarea Mariei. Ba se luminează și mai mult, pentru că Andrei ajunge și el la casă. Ei, ce bună, bună! Uite ce fericire! Bine, tu? Asta este bărbatul pe care îl vrei? Da! Cu el ai să trăiești și o să te da, susțină, cu el. Doina! De ce? Pe el îl iubesc! El este sufletul meu pereche! Sufletul tău pereche? Te simți mândru de ce faci? Îi pui coarne prietenului tău cel mai bun? Te rog frumos, termin, că știi prea bine când făceai pamanta. Adică nu trebuie să-mi ții mie procese de conștiință. Deci n-am venit aici ca să vorbim despre viața mea. Am venit să vorbim despre prostiile pe care tu le faci. Distrugi o familie, nu te gândești. Nu știu, nu poate ai vreo altă treabă. O altă treabă? Tu vezi cât de imatur poți să fii? Poți tu să ai grijă de femeia asta și de un copil? Să fii tu tată? Cu Radu ai discutat, nu?
Da, mă rog, am încercat... cred. Stai măcar deci să nu pot să cred ce faceți. Am încercat să vorbesc cu el, dar i-am lăsat un bilet pe masă. Așa? Fericire? I-am spus că eu pe el nu-l iubesc și că... Nu se mai poate. Da, l-ai anunțat printr-un bilet lăsat pe masă, Doina. Așa se face unui om care te-a susținut ani de zile. Nu, așa, așa se face. Așa ce să zic, fericire nu ai să ai. Eu să-ți pară rău. Nu, trăiește cu viața pe care ți-ai ales-o. Imposibilă femeia asta. Mi-i spui, ești două palmă. De zi, despre zi ai spus? Vorbește pe aici că poate el auză și ne aude. Asta mă disperă, ți-am zis, dau o palmă de nu. Dacă n-ar fi surătat, tu m-aș bat-o pe asta. Ei, nu mai spune chiar așa, da? Mă pune acum, ai văzut? Nu i-am spus. Am zis să mai treacă puțin, nu pot să-i spun așa imediat. Chiar n-am cum. Serios acum. Mai pe seară, Maria îi face o vizită lui Radu. Se aștepta ca bărbatul să sufere, dar peisajul din sufrageria, până mai ieri atât de cochetă și caldă, îi taie respirația. Radu, ce e aici? Ce s-a întâmplat? Radu? Radu, ce ai făcut aici? Radu, ești bine? Uită-te la mine! Radu? Radu, haide, ridică-te. Cum poți să ajungi în halul ăsta, să stai să bei? Hai mă, acum când trebuia să te gândești cum să-ți recuperezi copilul și să faci ceea ce trebuie. Haide, ridică-te. Cum o să bei până să cazi pe jos? Haide, ridică-te. Haide. Da, te descurci singur, am văzut, vezi ce e aici, e o cocină. Of! Haide, ridică-te, mergem la baie să ne trezim un pic. Haide, vină încoace. Haide. Of! Haide, intră aici. Hai să vezi ce te trezesc acum. Trebuie să ne trezim, da? Cum, nici la servici nu te duci? Să rămâi fără servici acum? Ce te faci? Cum vrei să-l câștigi pe Matei? Cum să-ți faci ordine în viață așa? Hai, trezește-te! Nu vreau să te trezești la realitate! Să muncești pentru cei al tău! Haide! Lasă-o că să-ți revii! Haide, ridică-te. Hai să mergem să te odihnești acum. Se pare că dușul rece administrat de Maria a avut efectul scontat. A doua zi, Radu merge la Andrei să-și ia viața înapoi. Nu e deloc bine dispus, iar dacă la asta mai adăugăm și statura lui, dar și faptul că meseria lui este cea de bodyguard, Andrei ar trebui să fie foarte atent cui deschide ușa. Copilul doarme și de la noi acasă. Cu tine vreau să vorbesc ca de la bărbat la bărbat. Ce vrei să vorbim? Auzi, mă? Așa. De când ești tu cu Doina împreună? Dar mai contează acum lucrurile s-au întâmplat. De la căsătoria mea? Băi, ești muiel acum, pe bune, ești prea curios. Ești ca o babă de-aia, pe bune. Sau de la botezul copilul nostru la care am băut împreună? Copilul, whatever. Deci, pe bune, acum ești muiel. Chiar te poți ca o babă de-aia ordinară de la... Băi, muiere am fost că te-am lăsat în viața mea, mă. Am fost ca un frate pentru tine. Poate, mai țin minte când eram mici, nu pune mama. Mai ții minte, mă, când eram mici? Băi, ai tăi n-aveau de mâncare deci și tu mâncai la mine? De bărbat, bă, mai ții minte, mă, că ai tăi nu te luau cu ei și tu mergeai cu ai mei, mergeam în excursii împreună, la munte, la mare, mă, ții minte? Ca un papagal și pe bune. Băi, te-am așteptat cu bani, că erau să te linșeze cămătarii, bă, mai ții minte chestia asta că ți-am dat bani? Hai să ne vedem de viață, pe bune, târziu, uite, deci tu mi-am pus un vin, sunt ok, du-te și tu acasă, bă, ce-ți pasă ție, mă, că-i târziu, mă, ce-ți pasă ție, mă, ce contează, mă? Nu, că-mi pasă, zis, copilul doarmă, chiar pe bune acum, e la mine, trebuie să am grijă de el, da? Deci, lelule, e bine, nu mai te purta ca o muire, da, acasă, îmi pune-mi tot un fel de întrebări. Ești ca o papă de-aia, ți-ai ordinat. Băi, păi cine faci tu, mă, papă, mă, iudă! Băi, calmează-te, da, deci... Mă, dar nu vreau să mă calmez, mă, băi, tu înțelegi că mi-ai furat viața, mă, înțelegi că ai furat lumina ochilor, mă, înțelegi că mi-ai furat femeia și mi-ai furat copil, bă, Radule, înțelegi chestia asta? Un pic. Primul rând, ea m-a ales pe mine, dar a avut un bărbat, unul care își ține ce ai tu acolo de decor, deci pe bune, bă, când tu ești 14 ore plecat, vrea și da, un bărbat lângă, nu vreau un obiect, înțelegi? Bă, că muncesc, bă, că-s bărbat adevărat, bă. Muncești, mă, dar tu trebuie să ai grijă de ea un pic, că vrea așa ceva acțiune, nu vrea să o ții lângă ea. E femeie, mă, trebuie să o știi, să o iei, mă, să o iubești, mă, să ai grijă de ea, să fii tandu, să...
Tu ce tu la tine? Ești cum funcționează cunoscătorule? Adică la cum adică la ce te referi acum, a? Zi. Băi, ești tu și Godi. Știu tu muiere, ți-am mai spus, deci calmează, te du-te acasă. Băi, să faci cu nota, mă, e bun pe mine. A, mă, du-te mă acasă, mai faci scenele astea, ok? Deci viața ta merge înainte, da? Uite, te ajut. Am numele de telefon, îți fac rost de fetițe, statea femeii pe stradă. Te ajut. Calmează-te, da? Băi, din atâtea femei, mă, de ce nevasta mea, mă, din atâtea femei, mă, bă, stai. Pentru că am vrut un bărbat, nu pricep cuvântul bărbat, vrei să ți-l desenezi, uite, vrei să ți-l scriu aici ce înseamnă să fii bărbat? Pă bune acum! Băi, erau viața mea, mă, tu înțelegi că erau viața mea. Păi și ce vreau, mă, dacă am vrut un bărbat? Nu cap, tu înțelegi chestia asta. Bă, fii atent, eu am treabă, da? Am și o treabă cu Doina. Zici, bă, tu-mi place ceva, mă! Cum poți să gata, te gata, ok? Eram copii, mă, trânteai bun, erai mai bun, ok, gata acum. Hai, mai bătut, mai trântit, dar tot ești tu acasă la tine, pe bune acum. Hai, cliniștește-te! Doamne, cum te poți să nebunesc! Cât de mare ești, atât de prost ești, nu te supăra, sincer, acum du-te. Du-te acasă. Frate, cum am putut să fiu prieten cu ăsta? Radu este un om bun, iar Andrei îl cunoaște foarte bine. Drept urmare, nu se lasă impresionat, știind că nu va merge niciodată mai departe de câteva îmbrânceli. În spatele ușii închise, caracterele se dezvăluie. Andrei râde nepăsător la suferința prietenului său. Radu plânge neputincios. În seara aceleiași zile, Radu își găsește din nou refugiul în băutură, spre marea nemulțumire a Mariei, care nu se aștepta ca Radu să se dovedească atât de slab. Ce faci, măi, Radu? O luăm de la capăt ca aseară? Dă-o dracu de treabă! Dăm sticla încoace! Nenecăm amarul în băutură? Ce faci? Uită-te ce e aici! Maria, lasă-mă în pace! Păi vorbisem o treabă, Radu! Maria, nu e treaba ta! Cum să nu fie treaba mea? Uită-te că te distrugi! Ai o viață de care Maria, trebuie să ai grijă, trebuie să începi să muncești, trebuie să-ți refaci toată Maria, viața! Maria, nu mai am pentru ce trăi, îmi pare rău, dar vreau să mor! Știu că e groază ce se întâmplă! Pentru ei munceam, pentru ei respiram, pentru ei trăiam. Nu se poate, nu poți să te las așa, să bei într-una, asta nu este viață. Maria, te rog eu frumos, lasă-mă în pace. Când mă uit la tine, mi-aduc aminte de Doina. Radu, nu te gândi așa. Ai o viață pe care poți să te refaci, poți să te recăsătorești, poți să fii fericit până la urmă, să vezi că fericirea există ți-am în viață. Ți-am mai spus că nu mai am pentru ce trăi, nu mai îmi pasă. Nu mai îmi pasă. Nu se poate, Radu. Sunt femei care ar fi atât de bucuroase să trăiască lângă un bărbat ca tine. Cine? Cine, Maria? Cine? Eu, Radu. Tu? Eu. Tu glumești. De ce crezi că nu m-am căsătorit până acum? Am 31 de ani și sunt singură. Maria. Pentru că te iubesc Maria, de atâta termină timp. Termină cu glumele astea, te rog. Radu, nu glumesc. Maria, termină cu glumele. Am stat și m-am bucurat pentru tine că ai o familie Maria. Fericită, că erai fericit. Dar de fapt nu erai fericit, era o minciună tot ceea ce trăiai. Doina te-a mințit tot timpul, este mai bine că s-a întâmplat așa. Te rog eu să nu mai vorbești așa de... Ascultă-mă, te rog. Uită-te la mine, tu nu ești omul ăsta. Ascultă-mă. Ascultă-mă, Radu. La cât de vulnerabil era Radu în aceste momente, nici nu e de mirare că cedează îndrăznelii Mariei. În lumina dimineții însă, lucrurile se văd cu totul altfel. Maria, Maria, trezește-te! Maria! Ce era? Maria, ce-am făcut? Ce cauți aici? Ce cauți aici? Te rog frumos, trezește-te! Te rog frumos! Stai, Radu, ce-ai pățit? Trebuie să pleci! Maria! De ce să plec? Cum să plec? A fost atât de frumos. Maria, cum? Trebuie nu să îmi spune că nu. Maria, dacă vine cineva și ne vede, cine nu fi să vină? Radu, cine nu să poate. Vină? Doamne, Dumnezeule, ce am păi cum Doina a plecat, te-a părăsit, cine poate să vină la tine? Nu contează. Ascultă-mă, te rog. Trebuie să pleci, trebuie să cum pleci. Cum o să am grijă de tine? De tine? Maria nu înțelege deloc atitudinea lui Radu. Radu, ascultă-mă, te rog. Maria, dacă ne prinde cineva, te rog eu frumos, trebuie să pleci. Te rog, n-are cine să ne prinde, nu mai vine nimeni, ascultă-mă. Maria, trebuie să pleci neapărat. Nu. E o greșeală. Te rog, lasă-mă, arată-mi să-ți arăt cât de bine poate să fie, cât de fericit poți să fii cu mine. Ascultă-mă, te iubesc. Maria, a fost greșeală. Am să fiu pentru tine o femeie minunată. Radu are un singur gând în cap. Dacă se întoarce Doina exact acum. Te rog frumos, mai repede, poate vine cineva. Te rog frumos, Maria. Radu, nici măcar nu m-am îmbrăcat. Ascultă-mă, ascultă-mă, nu a fost o greșeală. Te rog, Radu. Te rog, ascultă-mă, nu.
poate, ascultă-mă! Nu pot să cred, te rog, dă drumul, dă drumul, ascultă-mă, lasă-mă să-ți spun! Tulburat peste măsură de cele întâmplate, Radu refuză să mai asculte vorbele Mariei. Deja oarecum previzibil, se îndreaptă din nou către sticlele de bere. Puțin mai târziu vine Liliana, mama lui Radu, care e foarte mirată de starea în care îl găsește pe fiul ei. Bună dimineața, Radu! Dar ce-i mizeria asta la tine aici în casă? Ce s-a întâmplat cu tine așa dimineață? Scrumiera aia plină? Ce-s cu sticlele astea pe masă la prima oră la tine? Unde-i Doina? Doina! Unde-i Doinița? Doina! Unde-i Doina, Radu? Mamă, te rog, lasă-mă. Păi de ce să te las? Ce ți s-a întâmplat de ești supărat și plângi? Cine a scris biletul ăsta? Cine are relație cu Andrei? Cine are relație cu Andrei? Dom'le, ia stai puțin. Vreau să mor. Ia ascultă-mă și pe mine puțin, ascultă-mă puțin. Dă-te mai încolo că m-au trecut transpirațiile. Voi mă faceți din om neom. Tu nu înțelegi că m-a părăsit. Cum Doina, să te părăsească? Doina l-a luat pe Matei și m-a părăsit pentru Andrei. Păi ia stai mă că Matei e copilul tău. Cum adică să te părăsească și a plecat cu copil cu tot? Nu mai plânge, domne, nu mai plânge. Dacă ea a fost capabilă să te părăsească așa un băiat frumos. O, te rog eu frumos, nu acum. Cu câteva servicii. Te rog eu frumos, păi nu eu, acum. Știi ce zic? Ia, ascultă-mă, Niță. Vreau să mor. Băi, cum să mori, măi, băiatule? Nu, asta, tata mi-a dorit și să iubesc pe cineva și să fie iubit. Mai cum să mori? Doamne ferește! Ia revinoți, măi, băiatule! Ia saltă-te sus și revinoți! Saltă-te sus și revinoți! Cum mă să mai vrei să trăiești pentru o paparudă de femeie? Sunt o grămadă de femei în București frumoase! În starea de acum, ultimul gând al lui Radu e să găsească alte femei, dar Liliana plusează matern. Eu ți-am spus de la început, de când ai cunoscut-o, de când ai adus-o în casă, că nu o plac, ai ajuns la concluzia mea? Ți-am spus că în ochii ei citesc viperă. Ți-am spus lucrul ăsta? Deci nu mai plânge. Noi trebuie să luptăm pentru băiat. Mamă, te rog, ai înțeles? Te rog, nu. Păi când? Te rog frumos. Lasă-mă. Cum lasă-mă să te las, mă, în halul în care ești? Nu băi, ia stai. Că nu are rost, tu nu pricepi. Ce să nu mai ai bea, mă, rost? Dă-o încolo de femeie. Noi o să luptăm pentru copil. Băi, și te rog, nu mai bea. Că ești copilul meu. Băi, nu mai bea, mă, așa de dimineață. Hai să mergi cu la mine acasă. Dragă din suflet, lasă-mă. Fuliu și mirușa alcool. Dă-te mama încolo. Băi, ia, tu vrei să te aduc eu pe linia de plutire să te fac să-ți revii? Ha? Ia, stai drept că mă dai jos. Băi. Doamne ferește, ce a putut să facă o nenorocită la copilul meu. Ia saltă-te, mă, în fund, că mă dai în Doamne ferește, să știi. Firara, dracu de panaramă, ia saltă-te sus, saltă-te sus. Saltă-te sus, că nici nu poți să te mișc. Mamă, tu înțelegi că m-a părăsit? Da-s-o, Doamne, iată-mă, sunt multe femei ca lumea, nu ca panaramă asta care ai luat-o și ai pus tot sufletul pentru ea. Fără să-mi spună două cuvinte. Bă, ți-aduce aminte cât muncești de dimineață până seara? Și m-a părăsit pentru Andrei. Nu m-a lăsat nici măcar să-l văd pe Matei, tu înțelegi? Băi, dar lasă că pentru Matei o să luptăm. Cu ce am greșit, cu ce am greșit. Deci, te rog frumos să nu mai dramatizezi așa că mă îmbolnăvesc de inimă și fac infarct acum la tine aici. Ce să te las, mă, dar tu ești de lăsat, că ascultă-mă. O să luptăm împreună. Deci, iei băiatul și mi-l aduci mie și îți văd eu de băiat. Și dă-o, Doamne, iartă-mă, de parașută, dacă a fost capabilă ea să lase așa un băiat frumos. Mai înseamnă că e o nenorocire, mamă, de persoană. Și nu mai repet, bine că așa cum... mai devreme decât prea nu târziu. Nu mai contează ce sunt eu. Ce să nu mai conteze? Sunt un nimic, sunt un zero, sunt un minus. Doamne barat. Ferește, cum poți să spui așa? Măi, eu așa te-am crescut pe tine. Eu am investit în tine, da? Vezi că nu mă iubește și nu mai vin niciodată. Lasă că găsim fete frumoase. Important e ăla mic să vedem ce facem cu el. Găsim un avocat și o punem pe nu mai rost, ce asta mai cu botul pe nave. Păi cum să fii prost, mă, dar tu ai un copil de crescut, nu? Prost. Tu nu ai un copil de crescut? Înseamnă că tu nu-ți iubești copilul dacă gândești așa și ai gânduri de-astea negre. Tu trebuie să fii un bărbat puternic, fiindcă femei sunt multe pe pământ, da? Într-adevăr, situația lui Matei este foarte importantă. A doua zi, Radu merge la grădiniță la fiul pe care nu l-a mai văzut de aproape 3 zile. Matei, dragul meu, cum ai, bine. Cum a fost la grădiniță? Bine, dar
doar că m-am certat cu un copil, dar ne-am împăcat repede, pentru că era cel mai bun prieten. Dar de ce dragul meu? Ceva. Ia zi. Vrei să mergem la mână să mâncăm înghețată? Da! Și facem întrecere cu mașinuțele? Da! Cum adică? Nu știu, doamna Stănescu a spus că în afară de ea nu poate să-l ia nimeni. Cum adică nu pot să-l iau? Dar ce mă, eu am plecat, mă? Eu m-am dus cu altul? Sunt indicațiile doamnei și nu putem, trebuie să le respectăm. Păi, meu, mergem altă dată, da? Îți promit bine. Eu. Radu trebuie să-și țină emoțiile și nervii în frâu, pentru binele copilului. Dar asta nu va rămâne așa. În acest timp, Andrei primește o vizită pe cât de decoltată, pe atât de neașteptată. Ce faci, bursucelul meu? Fătă, ce cauți aici? Cum adică ce caut aici? Pă bune, ce caut la mine acasă? Te-ai chemat eu? Nu am venit la tine, că mi-era dor de tine. Am stabilit clar. Ce? Rădan, a stabilit clar. Între noi e vorba doar de sex. Știi prea bine asta. Spune-mi dor, ți-am desenat. Nu, între noi este vorba și de iubire. Nu, e vorba de sex. Păi te iubesc pe tine. Da, îți place să faci sex cu mine, nu confunda aceste două elemente. Într-adevăr, ești cel mai bun bărbat ești. Ok, am înțeles, dar n-am chef de sex. Acum și de la duș, n-am chef de sex. Tu rog frumos, hai să pleci. Nu înțelegem. Nu, nicăieri n-auzi că am venit la tine. Deci dacă ai venit pentru sex, nu sunt bun pentru sex astăzi. Ba da, o să fii bun. Nu o să fii bun, nu o să fii. Nu, eu vreau să stai cu mine, vor să ce. Loredana, vreau să pleci, tu n-auzi că vreau să plec. Eu nu plec nicăieri, nu înțelegi? Ba eu vreau să pleci. Uite, asta e ușa, n-am chef de sex, crede-mă. Te rog mult de tot, înțelegi. Am adus ceva care o să-ți placă. Vecine, nu pot să crede, nu e normal la ca. Ce-i cu astea? Cum adică ce sunt cu astea? Da, ce cauți cu cătușele astea? Ce ți-a venit? Am văzut aseară un film frumos. Vreau să pleci. Cu doi sălbatici. Așa. Poftim? Vrei să plec? Da, vreau să pleci. Vrei să mai plec? Da, vreau să mai plec. E sigur? Da, sunt sigur. Ce vrei să faci cu astea? Vreau să facem un sex sălbatic. N-am chef, crede-mă, n-am chef. Ba da, o să ai chef. Nu degeaba se spune că pofta vine mâncând. Loredana, iubita ocazională a lui Andrei, are foarte repede ocazia să spună: hai în dormitor! Odată pasiunea consumată, Andrei revine la atitudinea inițială, spre bosunflarea Loredanei. Te rog frumos, hai să strângem, hai, te rog frumos, că nu mă simt ok. Eu aș vrea să mai stau, bursucel. Nu poți să mai stai, nu poți să mai stai, Loredana, chiar nu poți să mai stai. Te rog frumos, îmbracă-te și pleacă, haide! Ai răbdare că o să mă îmbrac! Te rog mult, că nu pot să mai stai, uite și tu... Dar de ce ești atât de agitat? Pur și simplu sunt, pentru că ți-am zis că n-aveam chef și mi-e stricat toată, nu știu, mă simt... Cum, mă că simt ai avut chef mai devreme? Mă simt aiurea! Ce bărbat ciudat ești, nu te mai înțeleg! Hai, te rog, îmbracă-te, te rog mult! Dar ai răbdare că o să mă îmbrac! Nu mă mai grăbi! Haide, Loredana, haide astăzi! Haide. Ai răbdare să mă închei. Trec mai întâi după la tine, dacă este mai mult de vorbă, sincer, nu pot să mai stau acum. Ți-am spus că îmi place să fac sex cu tine, ți-am zis de atâta, Loredana. Da, mă iubești? Îmi place să fac sex. Înțelege ce vrei tu de nază, pe bune acum, hai stai, te rog frumos. Hai, pa. Hai, du-te, hai, te rog. Câteva minute mai târziu apar Doina și Matei. Deci, graba lui Andrei de a o expedia pe Loredana era cât se poate de justificată. Hei, ce faci? Bine. Ce faci, măi? Bine. De unde vii tu? De la grădiniță. De la grădiniță. Cum fete mică, dragule. Ce ai făcut tu la grădiniță? Ce ai făcut tu la grădiniță? Am desenat. Ce ai desenat? Hai de să pot. Ceva. Hai să vezi vreo cum voi arăta. Ce desenat. Bine. Hai, te pup! Tu ce faci? Hei, ce să fac? Nu, lasă-mă că sunt... Brada a fost la grădinița la Matei și a vrut să-l iasă. Nu știu ce să fac, nu știu cum să fac, să nu se mai întâlnească cu el. Chiar nu... Nu știu, sunt tare agitată, dar n-am vrut să simte și Matei lucrul ăsta, dar nici nu știu cum să fac cu el, cum să scap, cum să... Lasă-mă să mă schimb și eu, că sunt agitată și... Eu nu mă simt nicio prea bine. Puțin mai târziu, liniștea Doinei este din nou tulburată. Radu a stat, a cugetat și s-a hotărât până la urmă să mai încerce o dată să discute rațional și calm cu Doina. În definitiv, Matei are tot dreptul să petreacă timp cu tatăl său. Iarăși tu!
Am venit să discutăm omenește, n-am chef de scandal. Nu știu de ce ai mai venit. Am crezut că ai înțeles până acum. Te rog, lasă-mă să intru. Am ceva să zic. Fie. Mai te ascult acum, dacă tot ai venit. De ce mi-a interesat să-l mai văd pe Matei? De ce? De ce i-a spus educatoarei să nu-l lase cu mine? Am vrut să-l iau la mol, să mâncăm înghețat împreună și nu mi-a dat voie. Mi-a spus că tu i-ai spus să nu... Eu? Da. Eu i-a spus. Ce, mamă? De ce, măi? Am tot dreptul, sunt tatăl lui. Am tot dreptul ăsta. Matei are un nou tată, în caz că nu ai știut. Care e responsabil, care îl iubește. Care cum nu a fost la tine. Cum poți să spui așa ceva? Că nu ești nebun! Cum poți să vorbești așa despre copilul nostru? Chem poliția! Da? Cheamă, hai. Te rog frumos. Mă spiri, nu e sănătos. Dar te voi da în judecată. Nu ai pentru ce. În România legea este de partea mamei, în caz că nu ai știut. Să vedem ce va zice tribunalul când va afla că ți-ai cu Andrei în patul nostru. Atâția ani de zile. Hai că deja o dai în tragedie. Să vedem asta. Afară. Nu ai ce să mai îmi spui. Afară. Auzi, mă, tu m-ai iubit vreodată? Nu contează. De ce te-ai căsătorit cu mine, zi? Hai că dai în tragedie. Hai, ca să râzi de mine, ca să faci mișto de mine. Afară, am spus. 5 ani de zile. Asta înseamnă ceva pentru tine? Nu! Acestea vor fi așadar raporturile dintre cei doi. Vor discuta prin avocați, își vor împărți copilul conform unei hotărâri judecătorești. Câteva zile trec, iar Doina deja se simte ca la ea acasă, la Andrei. Doar că parcă nu mai e totul chiar așa de roz între ei. De unde pleci? Cu băieții la un bowling. A, ce drăguț, vreau să-mi și eu. N-ai ce căuta, mă, tu te stai cu copilul. Mamă, serios, n-am mai fost de mult înainte. Femeie cu copil, te stai la crate să faci mâncare, cum adică ce să mai cauți tu? Ce mișto stă. Dar tu... Eu ce? Nu te mai aranjești tu un pic, te șufulită, n-ai fă la coafeu, n-ai... Tu, dar ce-ai vrea să fac, să mă machiez casă? Cum adică, nu știu, arăt... Por tocuri, ce-ai vrea să fac, să por rochițe, d-alea? Nu, n-ai o atitudine corectă, sincer, adică nu mai e deloc înainte. Arăți nașpa. Nu cred. Înainte era altceva, ne vedeam în oraș, era altceva, nu ca acum când stăm în casă unul cu celălalt. Nu ți se pare corect? Nu mi se pare corect, adică dacă ești femeie trebuie să ai grijă de tine, că poate te lasă. Dar am și așa, am în caz că nu vezi, am. Ce ai? Și vreau să merg și eu cu tine, nu mergi singur. Dar nu trebuie ce căuta, ce ai, fai copil, cum adică Matei cu lămbă în fund. Și înainte de ce mergeam? Păi era Matei, dă, zici că ești blondă, să mor eu. Ce să caut cu Matei în fumul ăla? Eu mă duc cu băieții, ca băieții, dar apropo de asta... Dar tu să mergem în altă parte, nu? Lasă-mă, să te vin, că mă enervezi. Bine. Mă insiști cu asta. Dă-mi niște bani. N-am mai niciun bani. Ce mi-a dat Radu au fost puțin și știi că nu... Cum adică a fost puțin? Păi da, crezi tu băiatul, îi dau apă? Nu știi că Matei e aici? Adică eram o dată singur, acum am trei guri pe cap. Să dea bani, frate! Marce bani, m-a sturat de fază. Bă, te învăță cum să cer bani de un bărbat? Înțelege, ești proastă, ce naibii faci? Păi, bă, bun, te duci frumos la ei, zici, bă, vrei să-l vezi pe Matei? Marcă banul. Nu? E clar, e simplu. Știi ceva? Eu n-am plecat de la Radu ca să vin la tine să am o viață de cacao. Chiar nu... Mă, dar nu înțeleg chestia asta, adică trebuie să te învăță să minți... Și nu vreau să depinde, înțelegi un lucru. Îi spui și tu, bă, e bolnav Matei, nu știu, are rechizite, a cerut măsta, învățătoare, educatoare, nu știu, a cerut rechizite, prostii, învieți... Și tu cu ce contribui? E, cu ce contribui și cu de-astea, măi... Nu, tată, cum ești? Bă, deci tu ai venit la ușa mea, dar eu aveam alte planuri, am un buget, am puțin, da, duci cel la Radu, e simplu. Nu am cum, nu mai vreau să depind de el, nu mai vreau să am legătură cu el, ce nu înțelegi? Și ia-ți cămașa. Așa îmi dai cămașa? Da, că așa meriți să-ți-o dai. Hai, mă, să mor tu. Și atunci te primesc în casă, păi nu mă enervezi, adică te învăț eu, nu știi să mergi la Radu, faci glume de-astea, să-ți iau frate bani dacă vrea să-l vadă pe Fiso. Că prostul nu știe că e al meu. O asemenea veste îl va dobărâ cu siguranță pe Radu. Așadar, e adevărat. Relația Doinei cu Andrei nu e de ieri, de azi. Nu înțelegi că de acum avem noi o viață nouă și tu ar trebui... Dar avem o viață tu nouă! Tu ar trebui să contribui? Ce? Păi contribui! Cu ce? Păi cu ce? Cu ce vreau eu? Nu văd, că păi, nu contribui cu nimic! Păi fii atentă! Uite-te un pic la mine! E ultima oară când mai pe la bowling, fără bani! Ei, naiba să mă ia. Bă, dar încearcă și tu să mai contribui cu ceva. Nu vezi că nu ne ajung. Bă, cu ce să contribui? Eu am pentru mine banii pentru mei, înțeleg? Tu ai apărut cu Matei în viața mea? Să-ți dea Bradu banii, simplu. Nu vreau să mai depind de el. Acum suntem o familie în caz că n-ai aflat. Nu mă las să plec. Și n-ai văzut.
Unde pleci? Stăm de vorbă. Plec cu băieții, nu mai stăm de vorbă deloc. Stăm de vorbă. Nu mai stăm de vorbă deloc. Stăm de vorbă. Eu nu las lucrurile așa. Nu, bă, că nu stăm de vorbă. Deci dacă vrei să vorbești cu mine, îți faci jos de bani. E ultima oară când mai pe la bowling pe banii altora, da? Doina nu este obișnuită cu un asemenea comportament din partea bărbatului cu care trăiește. An de zile, Radu a ținut-o în puf. Între timp, Andrei schimbă din mers destinația de la sala de bowling la apartamentul Loredanei. Bine. A dubit să mă puf? Nu meriți. A, mă, ce-am mai făcut acum? Cum adică ce-am mai făcut? Păi nu știu, explică-mi, ce naibii mai? Pe ce sunt eu? Cârpa ta de șerți pe jos, comentezi la mine, urli, țipi și după aia... Urle, dar nu am și momentele mele proaste, te rog eu mult de tot. Păi și-am momente proaste, dar eu nu urlu la tine. Deci am și eu grijile mele, acum vin de la... Nici nu mi-am gătit să mor de foame, te rog eu mult, dă-mi și ce să mănânc. Hai la altă, faci mâncarea la copil, arde mâncarea și să mănânc, nu știu să gătească. Și ce ai impresia, că sunt bucătăreasă, să stau să-ți gătesc ție? Am un gran chef de șine astea, te rog mult de tot, deci mor de foame, dă-mi ce ai, te rog eu, te rog, hai. Nici mâncarea n-ai merita, vrei un sandwich? Dă-l și pe ăla. La o săptămână de la partida de sex sălbatic, Loredana îi oferă lui Andrei un sandwich haiducesc. Poftim. Și-l tai? Da, cum vrei să-l tai. Dacă-ți convine, bine, dacă nu... Bă, Loredana, să nebunesc, că rimul ăsta mă ia mult de foame. Lasă bursucelul meu, că dacă e să ne mântăm împreună, nu murim de foame. Păi și ce facem, femeie? Păi dacă ne e sete, facem sex și dacă ne e foame, facem tot sex. Hai, faci o demonstrație. Acum sunt bună? Bună, iubirea mea. Mă vrei? Da. Continuăm? În lipsa unui meniu mai de Doamne ajută pentru cină, cei doi găsesc o întrebuințare alternativă. A doua zi, mama lui Radu o așteaptă pe Doina la intrarea în grădiniță. Are multe de spus, atât ca mamă, cât și ca bunică. Bună, Doiniță! Bună ziua! Ce faci? De la grădiniță. Da, dumneavoastră? Am venit și eu pe la grădiniță și vreau să te întreb dacă ești conștientă de ce ceea ce faci. Dar nu fac de ceea nimic. Ce ai făcut. Problema, am discutat-o cu Radu, nu cred că mai este cazul să mai... Dom'le, faptul că nu-l lași... Dumneavoastră știți prea bine, probabil v-a povestit, faptul că nu-l lași pe Radu să vadă copilul, asta mă deranjează foarte tare, să știi. Doamnă, Radu a ridicat mâna la mine, nu știu dacă dumneavoastră știți aspectul acesta. Dom'le, dar el nu e violent. Dumneavoastră nu a stat cu noi în casă, nu știți nimic. Deci, nu cred că v-a spus și aspectul acesta, nu vreau ca Matei să pățească ceva. Deci, cât îl cunosc el. Eu. Deci vă rog frumos, deci, nu știți dumneavoastră, nu aveți de unde. Deci nu e violent. V-aș ruga mai bine să nu vă băgați. Dom'le, eu nu mă bag, dar faptul deci, că mai... nu-l lași pe Radu să-l vadă pe ăla mic, să știi că asta mă deranjează foarte tare. Și să știi, copilul o să sufere, fiindcă tu nu-l lași să aibă o relație cu tatălui. Nu. Cândva îți va atrage atenția și o să-ți pară rău. Nu mă atingeți că ne curgem la alte metode și nu cred că e cazul. La ce metode să recurgem? Nu e nicio problemă, stați liniștită. Stai, dragă, fii calmă puțin că nu vreau să-ți fac niciun rău. Nu pot să fiu calmă, nu ar fi cazul deci să vă băgați și ar fi mai bine să nu... Să-l lași pe Radu să-l vadă pe la mic. Și eu am să stau și eu cu ei. Deci ca să nu-ți faci griji tu. Lucrurile acestea se rezolvă la tribunal și... De ce să ajungem la tribunal, domne? Pentru ce? Absolut nimic, nu, îmi pare rău. La revedere, vă salut. Până la urmă, sperând să obțină astfel ceva bani, Doina îi permite lui Radu să petreacă o zi cu Matei, cu condiția de a-l aduce acasă la ora 8 fix. Ia zici, mai vrei să mai mergem să ne jucăm? Da, unde mai te ori mâine? Bine, pui lumea, drag. Gata, gata, acum. Acum avem treaba. Ei, ai venit! Cum a fost, mami? Bine! Unde ai fost? Ia la mine. Mol! La mol și te-ai jucat? Da, cu tati? M-am jucat și a fost bine? Înghețată, da. Da? Hai să te dezbrace, mami. Pupă-l pe tati, înainte hai, să dragă, pleci. Mă, du-te și te joc. Și fugi la joc. Hai, pupă-l pe tati, hai. Opa!
ce ai întârziat? La ce oră ți-am spus eu să vii? Ai întârziat jumătate de oră în caz că nu ai știut. Ce ți-am spus eu ție? Îmi cer scuze, Doina. Îți bagi joc de cuvântul meu? Îți bagi joc de cuvântul meu? Măi, cum poți să fii așa? E o ființă vie, nu e un obiect. Dacă se mai întâmplă încă o dată lucrul acesta, nu o să mai vezi deloc. Ce-ți convine mai bine? Să fii la timp sau să nu mai Doina, vezi copilul? Nu este doar copilul tău să-mi interzici mie când vrei tu să nu mai văd. Înțelegi? Este copilul nostru. Este copilul nostru, dar trebuie să ai anumite responsabilități să ții cont de ele. Ți-am luat vinul preferat. Ei, bine că ai venit în sfârșit. Da, tu ce cauți, frate, aici? Care-i treaba mea? Care-i treaba ta? L-a adus pe Matei și a întârziat. Pentru că nu respectă ce am hotărât eu. Cu Matei? Băi, dacă... ce te faci tu, mă, când e vorba de copilul meu, a? Păi fii atent. Dacă e copilul tău, bani, rechizite, mâncare, alea de unde? 20% care îi dă statul, deci vrei să fie copilul tău, dar tu cu bani, cu nimic, cu nimic, care-i faza? Băi! Îți crezi că copilul tău pe banii mei? Și nu de obligație, mă, te-a rugat eu să iau nevastă mea? Băi, care-i faza? Realitate, realitate. Trecut e trecut. Important că dacă e fii tău, ai grijă de el, nu? Băi, vrei să nu grijă pe banii mei? Uite ce e de el, o să am grijă, mă. Da, asta, așa. Asta. Nu asta, asta nu vorbește așa. Ban, mă, e, atunci, nu te pasă pe ea că ea nu primești niciun ban. Atunci schimbă foaia, dacă nu-ți convine, cotizezi. Osma, de când e Matei? Nu-ți se pare normal? De când e Matei, mă, monedă? E normal, dacă nu, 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 altfel nu stă la discuție. Băi, nu-mi dau seama cât de haină poți să fii, mă. Băi, nu, nu te interesează pe tine. Nu fac face pe sentimentele mele. Du-te, mă, și fă trotuarul în fața. Vorbești cu frumos, îți dau și mi-ar mai nerva. Dacă nu respecti că a fost cu tine, știu că e a mea, înțelegi? Andrei se bazează mult pe intuiție, iar în cazul acesta, intuiția îi spune că nu va putea stoarce bani de la Radu. Drept urmare, aruncă ultima carte în joc. Hai să spun o chestie mișto, prietene, că probabil că ai timp să te maturizezi și tu, că tot ai fost un papagal până acum. Te-ai dat vreodată la fito, așa? Nu, ce Andrei, te rog, nu, toate până aici. Am, ok, timpul, mă, e timpul, uite, deci tu, bă, ce vrei, mă, să zici, mă? Un lucru, nu. În seara asta vreau să te fac bărbat în tine, pentru că ai fost o muire. Nu înțelege, te rog, am zis... Bă, e timpul, crede-mă, Doina, e timpul. Nu și nu. Uite la mine, uite la fito. Ai văzut că e dezinvolt și mai bărbat decât... Te rog, eu... E mai bărbat la vârsta care o are decât... Ce vreau asta, mă, să zică, mă? Nu. Dacă nu acum, atunci când? Fiat. Nu, te rog. Am un pic să explic la fraiera matematică elementară de clasa 1. Te rog eu frumos, înțelege. Mă, nu, nu mai insista, nu mai insista. Dacă nu spun acum... Nu este momentul, ascultă-mă. Nu, nu este momentul. Înțelege că nu este momentul. Înțelege. E momentul acum. Te rog, te rog eu. 1 plus 1 fac 2. Matei, fii bun. Deci Matei, fii bun. Asta vreau să spun. Matei, e băiatul meu, înțelegi? Că de la n-am avut să fac un băiat cu tine. Și-a putut acasă. Ești afară. Secretul vieții tale. Că ai crescut de 7 ani, Andrei. Copilul meu, acum pleacă acasă. Ieși afară. Hai. Ieși afară. Nu ai ce ce la noi casă. Afară. Hai. Afară. Du-te. În fața crudului adevăr, Radu e copleșit. Până și Doina apare impresionată puțin de suferința lui. Păi chiar trebuia să insiști, să-i spui în momentul ăsta când era și Matei acasă? Și cu tine acum nu era momentul, Andrei, înțelege că nu era momentul. Nu era momentul când eu l-am insistat și am spus că nu trebuie. Hai să bem un vin acum. Da, ți-e chiar de divin acum. Nu mă l-am scăpat de prost, aflat și la adevărul acum. Hai să bem un vin să sărbătorim. Nu era momentul acum să afle. De ce nu poți să înțelegi? Când te rog ceva, să mai bărbat decât el. O să înțeleagă chestia asta mai repede decât a putut să înțeleagă. Deci stai tu calmă. Unde nu pot să stau calmă. Oi fi tu calm, eu nu sunt calm. Nu mă sunt calm, scăpat de prost cu tine. Și mi-e vrăși pe tine toți. Unde frate pus paharele alea? Nu știu, caută-le și ia ce vrei tu. Lasă-mă, pace, că mă mai include drăguț. Lasă-mă, hai, lasă-mă în pace. Ce vrei tu. Chiar nu, n-am chef să mai aud de nimic. Lasă-mă în pace. Radu nu reușește să închidă un ochi toată noaptea. A doua zi, Maria vine din nou în vizită și este foarte surprinsă să observe că trecerea timpului nu pare să aibă niciun efect benefic. Ți-am pregătit ceva. O să-ți prindă foarte bine. Maria, nu-mi foame. De mâncat bănuiesc că n-ai mâncat, dar de băut? Maria, nu mai bea. Foarte bine, Radu. Uf, haide că o să treacă toate problemele astea. Nici n-ai să-ți mai amintești de ele. Greu este acum. După aceea o să-i vină mintea la cap. O să se întoarcă acasă. Și o să-ți fie mult mai bine. Uite, ea încearcă să vezi cât de bună este. Maria, pe urmă. Trebuie. Deci nici nu mă gândesc. Am bătut drumul până aici și ți-am făcut mâncare ca să mănânci. Maria. Uite, ia niște pâine.
fost în zadar. Tot ce am făcut a fost în zadar. Cum să fie în zadar? Mi-a spus că copilul nu e al meu. Cum? Eu nu pot să cred asta. Păi, Matei, care l-a crescut de când era mic. Radu, sunt sigură că au făcut râs de tine. Haide, ascultă-mă. Știi că mereu am fost lângă tine. Știi că te iubești, o să fac orice să-ți fie bine. Totu-i degeaba. Poți să faci testul ADN, Radu. Este cea mai bună soluție, cea mai palpabilă pe care poți să o ai în mână. Să scrie negru pe alb că Matei este copilul tău. Este, se poate. Tu nu vezi că seamănă cu tine? Tu nu vezi? Uită-te! Am să fac testul ăsta. Îți mulțumesc pentru idee. Zis și făcut. Radu lasă baltă orice altă treabă și caută o clinică unde poate să facă delicatul test. Sărumile, nu vă supărați, o întrebare pentru dumneavoastră. Nu vi se pare că băiețelul din poză seamănă cu mine? De ce mă întrebați? Știți, vreau să aflu dacă este copilul meu. Păi în cazul acesta o să facem un test de paternitate. Doamne, eu sunt sigură că este copilul meu, vreau să vadă și alții asta. Dacă vreți să fiți siguri, este necesar un test de paternitate. Am nevoie de o mostră de salivă sau păr. Sânge, cel mai bine salivă, pentru că copilul e mic. Este moțul fiului meu. Da, ok, o să vin înapoi, ieți imediat ce termin la test. Da, vă rog eu din suflet să aveți grijă. Da, nu e nicio problemă, stați liniștit. Acum vă rog frumos să mergeți la caserie să plătiți, să luați un loc și să așteptați să vă iau proba de sânge, ok? După aproape o săptămână, Doina îl convoacă pe Radu la prima întâlnire cu avocatul pentru divorț. Spre surprinderea ei, el apare ținând-o de mână pe Maria. Ce cauți aici? Cu ea de mână, mă! Te rog să o lași în pace, Doina. Cum să o las în pace? Cum ai putut să faci așa ceva? Am venit doar ca să-l susțin pe Radu. Să-l susțiți? Ți se pare normal? De când sunteți împreună? Nu este treaba ta. Nenorocitul cu sora mea? Tu ești cea care m-ai părăsit pentru Andrei. Eu sunt cea? V-ați culcat în patul nostru! Nu, nu ne-am culcat! La mine în casă! Tu vorbești de patul nostru? Tu vorbești de patul nostru, Doina? Eu vorbesc, pentru că tu n-ai știut. Tu te-ai tăbălit cu Andrei 4 ani de zile în patul nostru. Tu nu ai știut ce înseamnă familie. Aveai două joburi. Te-ai gândit la mine? Te-ai gândit că am nevoie să stăm în familie, să ne jucăm copilul? Tu n-ai știut să mă respecti. Am muncit, da, două joburi. Mi-am luat două joburi ca să te țin în puf. Dar trebuie să mai ai și viață de familie. Doina, am vrut să ai totul, am vrut să te țin ca pe o prințesă, ca pe o prințesă am vrut să te țin. Nu așteptam să vă văd împreună, înțelegeți? Fata aia bună a venit să am mă avut grijă de el, da, în momentul în care tu ai plecat cu prietenul și cel mai bun, așa se face, Doina, așa ai grijă de el. Am tras atâția ani de zile pentru tine și pentru copilul nostru despre care tu spui că nici măcar nu este al meu și despre care spui că e al Andrei. Înțelege că știu foarte bine de ce am făcut lucrurile astea. Și tu de ce mă implorai să mă împac cu el? Pentru că vreau să fiți fericiți, să-ți vină mintea la cap, să vezi ce bărbat ai lângă tine. Acum de ce sunteți împreună? Să te duci să te culci cu altul și el să aibă grijă de tine. Vă place să stați așa ascunși? Nu, îmi place să am grijă de el pentru că îți bani în alt. Bună ziua. Din fericire, intrarea avocatului îi obligă pe toți să se oprească din acuze și reproșuri. Discuția devine serioasă. Cazul Stănescu, da? Da. Din hârtiile care le-am la dosar, îmi reiese că apartamentul este moștenit de la mama dumneavoastră, da, doamna Stănescu, corect? Da, lăsat mama la moștenire. Bunuri comune, mașini, afaceri, acțiuni? Două mașini pe care le-am primit de la mama mea drept cadou. În timpul căsătoriei sau înainte? Nu, înainte. Atunci nu intră în discuție. Ce avem în apartament? Electrocasnice, mobilă? Toată mobila și toate utilitățile sunt oferite de mama mea. Am înțeles. Păi în cazul de față atunci rămâne singura problemă care o avem este copilul minor, am înțeles, de 4 da, ani, e. Matei Stănescu, da? Exact, iar în privința aceasta eu aș dori să iau tutela copilului și să rămână în continuare la mine. Și nu am alte pretenții din partea acestui individ care încă mai e soțul meu, dar nu știu cât timp. Doamnă Stănescu, avem pretenții. Ce pretenții aveți în privința pensiei și a programului de vizitare? Aș dori ca pensia alimentară să mi-o plătească conform legii și aș mai dori măcar studiile copilului să le plătească și m-am gândit măcar o vacanță pe an, să o petreacă cu tatăl sau să beneficieze cumva de atenția lui. Domnule Stănescu, nu ați spus nimic până acum.
Haideți să vedem ce avem aici. Radu a decis să transforme trădarea Doinei într-o armă pe care o folosește chiar împotriva ei. Din această scrisoare îmi reiese că minorul Matei Stănescu nu este fiul biologic al domnului Stănescu. Doamna Stănescu, această informație schimbă radical datele problemei. În ce sens? Păi, cererile dumneavoastră sunt în afara legii această situație. Și eu ce pot să fac în situația aceasta? Adică, lângă el am stat atâta timp. Ce trebuie să fac? Problema aceasta o aveți cu tatăl natural al copilului, nu cu mine sau cu soțul dumneavoastră. Am înțeles, dar cum nu știu cum să procedez. Având în vedere datele problemei, în acest moment vă pot desface căsătoria pe loc, dacă sunteți de acord cu acest lucru. Vă puțin nehotărâți sau nu aveți o decizie. Propun să vă întoarceți în momentul când știți exact ce vreți să faceți. Gândiți-vă o săptămână, două, lună și întorceți-vă atunci când știți exact despre ce este vorba. Doina este acum de-a dreptul speriată. Nu va obține niciun ban de la Radu. Asta e cât se poate de clar. Dar oare ce va spune Andrei despre toată această situație? Am fost la avocat. Așa? Știi foarte bine. Și... Da, la început a fost tot ok. Așa? Era de partea mea, a fost niciun... Nu s-a întâmplat nimic. Ok. Ce să mă deranjeze. Iar apoi, ce crezi că a făcut Radu? Ce a făcut? Prostul ăla știe să facă ceva? Da. Din câte am văzut, cam da. I-a pus pe birou un plic. N-ai idee ce putea să fie în plicul ăla. Deci n-ai idee. Pentru tine? Că de-aia avem nevoie. Nu, nu. Ar fi fost bine să... Să fie așa ceva. A făcut că... A fost la spital și a făcut testul ADN. Și ce crezi că scria în el? Că nu e copilul lui. Aia, mă, pe bune, face tabip. Măi, deci hai să ne calmăm puțin. Păi eu și eu pot să mă duc acum oriunde, dau niște bani, arăt că prostul ăla chiar de cum tată copilul. Adică... Știi ce e mai nasol? Așa, că nu o să mai vedem niciun ban de la el. Hai, mă, cum adică nu vei niciun ban? Bă, nu știu ce spui, cum să nu vei niciun ban? Nu, ce nu, ce scrie acolo că nu e copilul lui. Să fim serios, ce prost ar face lucrul ăsta? El e prost, dar nu în sensul ăsta. Deci n-avem cum, fii atent, deci pe certificatul nașterii scrie negru pe alb, el e tata lui Matei, nu trebuie să plătească, bun, îi trebuie bani, plătește dacă vrea să-i cresc copilul. Nu e chiar copilul așa. Dar pe altele lui trebuie să dea bani, alocație. Nu e vorba de asta. Atunci de ce e vorba? Nu e vorba de asta. În primul rând, tu ești cel care a contribuit la lucrul ăsta. Ce-am făcut eu, mă? Zici ce-am făcut? Nu trebuia să-i spui, cum ți-am spus eu atunci. Abține-te, nu-i spune acum. De ce n-ai înțeles? De ce nu m-ai înțeles? Acum e vina mea? Zi, e vina mea? Te-am adus cu geaca de acolo? Te-am furtat să faci stres cu mine? Zi, e vina mea, nu? Nu să vină de toate. Am venit eu singură la tine, nu? Eu m-am ademenit singură. Acum și pe tine, știi? Repede, eu mi-am făcut curte singură? Cine a fost cel adică care? Adică avem probleme cu banii că e vina mea, repede. Am renunțat la o familie pentru ce? Eu singură? Tu n-ai făcut nimic. Nu tu ai fost cel care a venit, venea la noi în casă, m-a ademenea, făcea gesturi subtile, știți, nu? Nu-i normal? Eu dacă și mă gândesc bine, nu? Zici că Radu a zis că nu-i copilul lui. Eu de unde știu că e copilul meu? Mă, în 7 ani de zile? Nu trebuie să spui asta! Da, nu știu că e copilul meu. Ești o mincinoasă. Tu ai fost ești lângă mine. Nu poți să cred una că se ia mâna după mine. Ești o mincinoasă, lasă! Ești tâmpit! Ești un nenorocit! Cum am putut eu să stau lângă tine? Doamne, ce om! Ce caracter! În acest timp, nici Radu nu este foarte fericit. Fustăcit, el îi povestește mamei lui tot ce s-a întâmplat. I-am dat avocatului hârtia cu testul de paternitate. Așa. Și acolo se specifică că nu este copilul meu. Măi, mamă, ia stai să-ți explic eu ceva. Tu mai iubești băiatul? Tu-l iubești iubesc pe enorm, Matei? Mamă, iubesc enorm, îl iubesc mai mult decât pe mine, îl iubesc mai mult decât toată viața. Măi, mamă, tu ai ce să-ți reproșezi? Ai ce să-ți reproșezi? Băiatul este al nostru și numai al nostru. Dă-te mai încolo puțin să am și eu loc lângă tine. Și ea spune-i tu lui mama. N-ai pierdut nimic, copil. Fiindcă neveste sunt multe. Dacă asta e o nenorocită care nu te-a meritat. Nenorocită aia m-a mințit mama atâția ani. Păi mama, dar tu ce-ți reproșezi ție, băiatul meu? Tu ai fost un băiat corect, un băiat muncit. Ți-ai iubit nevasta, de mult ce ai răsfățat-o, ți s-a întâmplat așa ceva, să știi. De bun ce ai fost, ai avut încredere în prietenii tăi și uite ce ai pățit. Mamă, tu înțelegi că eu am renunțat la el? Înțelegi că i-am spus avocatului că n-ai renunțat la nimic.
La nimic nu n-ai renunțat. Cu ce te ajută hârtioara aia? Imaginează-ți că n-ai văzut-o. Deci nu este tată cine te face. Este tată cel care te crește. În cealaltă casă, Andrei are probleme și cu Loredana. Mai devreme, el a avut proasta inspirație să-i lase un bilet în care îi cerea bani. Iar asta a înfuriat-o de-a dreptul pe femeie. Păi ce cauți aici? Cu biletul ăsta? Îmi spui și mie ce ai cu biletul ăsta? Avem nevoie de bani. Hai, cum adică aveai nevoie de bani? Avem nevoie de bani. Hai, pleacă acum. Păi, adică Doina, ești nebună. Ce nu? Doina, nu mai pot, mă doare pe mine în codă. Doina, ești de plodul ei. Calmează că m-ai dat acasă. Nu plec nicăieri. Am venit să clarificăm situația asta care pe mine mă deranjează. Nu mai suport. Deci nu mai că mă iubești, da? Am trebuia bani să vă știu. Păi da, te iubesc, dar văd că tu ești de o nesimțire extraordinară. Am calmea să te întrebea bani, hai, bani, du-te, dar pentru ce sunt eu bună? Numai pentru să-mi desfac picioarele în fața ta și pentru bani să-ți dau bani? Putulește-te ca bani, nu știu să vine. Pe cine are la ușa ei? Scandalul ăsta aici? Nu ți-o scandală, te duci tu în casă. Cine e domnișoara? Nu știu, du-te la lift, du-te la lift, du-te la lift. Iubita lui, dacă așa? Nu știai. Lui are impresia asta, așa. Am impresia asta? Da, impresia asta. Dar de ce nu recunoști? Măi, și să știi că mai are și multe altele, nu sunt singura, ai înțeles? Du-te în casă. Nu mă duc nicăieri. Casă, e una. Hai, du-te la lift. Nu, pe mine nu mă trimis nicăieri, stăm puțin de vorbă. Mă, ce să stăm de vorbă, du-te acasă, nu vezi că ești nervoasă? Ia-ți hârtia asta odată și... Cine e? Explic, tu mi-i explici acum. E la mine în fața ușii, da? Așa. Nu e una, iubita ta, dacă nu ți-aduce aminte. Are impresia asta, făcolește-te. Tu ce vrei, du-te în casă. Nu mâna după mine, mă gâncări. Nu mâna după mine, mă gâncări. Nu mâna după mine, mă gâncări. Lasă-mă în pace să explic. Vreau să spun că acum câteva zile a venit la mine ce doar, doar să-mi ceară bani și să-mi ceară sex. Nu e adevărat, uite-te și la față. Da, și pe tine te folosește la fel. Uite că știe cumva atâtea, cum să nu fie adevărat? Eu mereu cine asta este. Eu m-am mutat la tine cu tot, cu copil și tu ce faci? Umbli cu altele? Nu mă duc în cameră, mă mai lăsați și tu lasă, du-te în lift. Nu plec nicăieri. N-am chef de voi acum. Da, tu nu înțelegi că nu plec nicăieri. Dacă vreau mă bătaie, nu vă luam eu, dar am chef să vă bătaie în două cercuri. Vă bateți altă dată pentru noi, pe bune, aia vreau liniște. Cine să se poată mai pentru tine, dar cine te crezi? Bunii cu pământul, cine te crezi? Tu vezi că nu mai te urit, ai înțeles? Du-te, mă, tu ce faci? Nu plec nicăieri. Tu spargi pe mine. Eu m-am mutat la tine cu tot, cu copil și tu acum ce faci? Să mă trezesc cu... Ești un nenorocit cu mine, nu mai ai ce discuta, să fie clar. Cu mine, i-a încheiat orice. Hai că te cam mai târziu. Nu, nu mai mai pleacă, pleacă. Vorbim în cameră. Clarifică-ți cu domnișoara, că văd că e la tine și te caută pe tine. Nu mă caută pe mine. Nu, dar pe cine caută? Du-te acasă, uite, ți-am zis. Văd că nu am avut o relație serioasă, să știi că am vrut o relație serioasă cu omul ăsta, dar nu se poate. E un nenorocit care își bate joc de orice femeie. Te uiți la mine și pleci acum. Nu, pleci că e la interes că bagi joc. Nu de o femeie, de două. Discutăm în cameră. De două. Ce vrei, mă, de la mine? Ți-am zis că vorbim în cameră, pot să vorbesc aici, nu-i normal să știu? Hai, te rog. Nu plec nicăieri! Tot mă în lift, ți-am zis! Te rog, așa. Hai în cameră. Doina fierbe de nervi în fața nesimțirii lui Andrei. Mai putem să faci una ca asta, de ce? Nu ți-a făcut, mă, nimic, ce aia e nebună! Aia e nebună, ți-am mai spus! A venit aici, a greșit adresa, se fie după mine. Eu am plecat de la soțul meu de acasă, cu copilul, cu tot, pentru că te iubesc. Pe cine iubesc eu? Spune, pe cine? Încă o dată spun. Femeia de afară era nebună, să ție după mine. Cum să fie nebună? A venit la noi la ușă. Da, mă, da, a venit, dar ți-a spus că... Tu ești ăla nebun, tu ești ăla care nu e zdravă la mine. Nu, nu sunt eu, ți-a spus. Ba da, tu ești. Ia mâna după mine. Adică tu o crezi pe ea și nu mă crezi pe mine? Da, normal. De ce? Pentru că tu ești cel care ne-a înșelat pe amândouă, inclusiv pe mine, care te iubeam o proastă. Tu nu vrei să înțelegi? Tu nu vrei să înțelegi că minte? Deci femeia de afară mi-a mințit tot timpul. Nu are cum să mintă. Pur și simplu a mințit. Iar pentru lucrul ăsta... Doamne... Nu, te rog, deci nu, nu veni la mine că nu mai cred. Bă, deci ai nebună, te-am mai spus, fotolește când, unde, unde, cât vrei să vorbesc cu tine ca să nu mai crezi și măcar o iotă de ce spui tu. Te rog, uite de la mine. Faza asta, nu și face faza pentru lucrul ăsta o să fie gata și pentru deci mine. Deci nu face faza asta, te rog mult de tot ce deci pleci pentru că aia... Deci da, ia ține după mine, s-a ținut tot timpul după mine. Eu n-am respins-o mereu, toate avansul i-am respins. Și norocul tău că nu-i Matei acasă, să audă toată cearta, ia mâna. Ia mâna, lasă-mă să pleci nicăieri, nu pleci nicăieri. Hai să ne murim, am zis, asta n-ai vrei de haine, mă, disper. Le s-a spus că ai nebună să ține după mine, ce nu vrei să înțelegi? Tu nu înțelegi, eu plec. Nu pot să fac un domnul care mă înșeală. Să ne fie clar, eu plec. Dar nu că te-a mințit tot timpul. Ești un mincinos ordinar, pleacă de aici. Lasă-mă să strâng hainele. Cum o să mici, nu mă te-a spus că aia te minte? Cum în 5 adică... ani de zile? În 5 ani de zile? Pleci, ia mâna, ia nu mâna. Pleci, nu pleci. Măi, îți dau cu ea în cap, lasă-mă în pace. Bă, dar nu trebuie să ne murim un pic, deci tu o crezi pe aia ce ai. În 5 ani de zile eu curat nu am avut nici măcar o ceartă. Bă, ce mă disper cu hainele tale, ți-am spus că nu pleci, nu pleci. Ba, plec. Hai să lămurim, am zis, întâi. Nu am ce să lămuresc. Tu ești un mincinos și atât, să le fie clar.
Hotărârea Doinei este luată. Nu va mai sta niciun minut în casa lui Andrei. Și unde ar putea să meargă împreună cu fiul ei? La Radu, adevăratul tata lui Matei, cel care se bucură sincer când îl vede și care îl iubește cu adevărat. Tată! Matei! Ce faci, bine? Ce faci, dragă? Bine! Ce mă bucur că te văd! Puiul meu a fost tare dor de tine. Și mie! Ți-am luat niște jucării noi frumoase foc. Bine, vreau! Bine, du-te și te joacă acum, dar într-un sfert de oră o să vin să citesc povestea de noapte bună, ok? Bine! Hai, fugi! Bună, Radu! Doina, tu ce cauți aici? Am venit să-mi cer iertare, Radu, te rog! Radu, te rog din suflet, înțelege! Înțelege că eu pe tine te iubesc! Radu, uite-te la Matei cât de fericit e Radu! Până mai ieri, Radu visa la momentul ăsta. Acum însă, după toate câte s-au spus, Doinei îi va fi foarte greu să-l convingă. Radu, te rog, măcar uite-te la mine, Radu, te rog din suflet. Măcar un pic, uite-te la mine, te rog. Eu nu mi-am dat seama la momentul respectiv, dar te rog din suflet. Doina, măcar realizează. Știu că am greșit. Nu realizez absolut nimic, dar te rog din suflet. Te rog eu să te liniștești. Nu pot să mă liniștesc, nu am cum. Uite ce, ascultă-mă, între noi doi nu mai poate. Nu, te rog, eu pe tine te iubesc, știi foarte bine lucrul ăsta, am greșit, am fost o proastă. Doina. Nu am realizat, nici eu nu știu Doina. De ce. M-ai lăsat pentru Andrei și ăsta a spus totul. Te rog, o șansă, te rog din suflet. Doina, unele lucruri nu se uită. Știu, nu se uită, dar te rog, Radu. Spre deosebire de mama lui, Matei îl iubește necondiționat și sincer pe cel care a fost dintotdeauna tată. Ia zi, cum îți place jucării? Îmi place. Hai să ne jucăm. Mai ales elefant. Uite tu. Niciodată! Cât de mult și-a dorit lucrul ăsta. Măcar de dragul lui să ne împăcăm, Radu. Doina, ți-am spus că nu se mai poate să ne împăcăm. Radu pare de neclintit în hotărârea lui. A doua zi, el o ia pe Doina și împreună merg la avocat. Domnule Stănescu, recunoașteți paternitatea fiului dumneavoastră, Matei Stănescu, deși nu sunteți tatăl biologic al lui? Da, o recunosc. Cu toate că nu sunt tatălui biologic, îl iubesc tare mult pe Matei. Și consider că sunt pregătit și mi-asum responsabilitatea în ceea ce privește datorile față de el. Spunând acestea, sunteți conștient de faptul că, din punct de vedere juridic, va trebui să vă atribuiți funcția de tată și îndeplinire. Firește, fără îndoială, firește că sunt, bineînțeles. Asta este foarte bună, că sunteți atât de hotărât. Da. Având în vedere cele spuse până acum, copilul va fi încredițat în custodia dumneavoastră. Da, și vă mulțumesc și mulțumesc și... Dar vor exista anumite reguli. Domnul Stănescu se va obliga să plătească 25% din salariul dumnealui pentru educația copilului și pentru bună creșterea lui. Va avea dreptul la două weekend-uri să le ia acasă sau unde va dori dumnealui, de sâmbătă până duminică. Și va avea dreptul la două săptămâni pe an să-și petreacă concediu împreună. Da, normal. Chiar sigur îi va face plăcere copilului și se va bucura. Mai aveți întrebări, domnule? Doamnă? Nu. Atunci vă declar desfăcută căsătoria. Va trebui să semnăm un mic document, să fie totul oficial. Cu asta am terminat. Odată atins consensul între cei doi, divorțul se poate pronunța și amiabil. De acum încolo mai sunt doar niște pași birocratici de îndeplinit. Foarte bucuroasă să audă această veste este și Maria, care poate în sfârșit să-și cucerească locul pe care și-l dorea de mult lângă Radu. Maria. Da! Trebuie să spun ceva, Maria. Da? Că s-au terminat toate și că în sfârșit suntem liberi? Maria, ascultă-mă. Da? Îți mulțumesc foarte mult. Îți mulțumesc foarte mult pentru că ai fost lângă mine. Să știi că fără tine nu aș fi reușit să trec prin așa ceva. Maria. Da? Te rog, nu. Maria, nu am vrut să mă înțelegi greșit, Maria. Ți se pare că ți-am înțeles greșit? Da, Maria. Maria, vreau să fim prieteni. Vreau să fim doar prieteni. Cum să fim doar prieteni când eu te iubesc, Radu? Tu știi că eu aș face pentru tine orice sacrificiu și
orice ai nevoie poți să vii să-mi spui. Maria, știu asta, știu când mi-ai fost alături. Dar prietenia ta e mai importantă decât orice. Te rog frumos, te rog să înțelegi. Prietenia mea ai să ai pentru totdeauna. Însă și iubirea mea ai să ai pentru totdeauna, Radu. Maria. Putem fi atât de fericiți, mai ales acum că totul s-a terminat. Maria. Că în sfârșit e liniștit, știi ce este cu Matei. Maria, te rog, ascultă-mă. Ascultă-mă măcar două secunde. Te rog eu frumos. Nu vreau să-ți faci speranțe. Nu vreau să suferi din cauza mea. Eu nu am sentimente pentru tine cum ai tu. Te rog, nu mă respinge. Lasă-mă, Maria, ca să-ți arăt cât de minunat poate să fie. Momentan nu putem fi fericiți împreună. Pentru că eu nu pot să mai iubesc acum. Sufletul... Dar eu am să te aștept. Păi nu dea cu piciorul. Te rog, te rog, nu dea cu piciorul. Poate să fie atât de minunat. Am așteptat atât de mult clipa asta în care tu să fii liber, în care noi să putem să ne creăm fericirea, în care să putem ieși liberi pe stradă, în care să nu mai trebuiască să ne ferim de nimeni și să spunem tuturor. Te rog eu frumos să înțelegi. Te rog eu frumos să înțelegi că sufletul meu încă este plin de răni. Este plin de răni și încă nu poate să mă iubească. Poate peste un timp, când rănile se vor vindeca. Prietenia ta e foarte importantă pentru mine. Mi-ai fost alături atâta vreme și nu vreau să te pierd ca prietenă. Nu e să mă pierd ca prietenă. Vreau să fii lângă mine ca prietenă. Eu vreau să fiu mai mult de atât, Radu. Da, mai Maria. Mult decât prieten. Eu te iubesc, atât de mult te iubesc, Radu. Maria, dar nu pot să te văd ca pe iubită. Sufletul meu încă suferă. Sufletul meu este încă plin de răni. Și atunci ce, Radu, rămânem prieteni? Maria, te rog frumos. Câtă răbdare ai avut până acum cu mine? Mai un pic de răbdare. Rămânem prieteni. Și poate... Rămânem prieteni, Radu, dar Maria. Eu te iubesc. Eu nu pot să fiu doar prietenă cu tine. Chiar nu pot. Stai, Maria. Nu pot. Eu te iubesc din tot sufletul. Maria, te rog. Te rog eu frumos. Cum să-ți fiu prietenă? Maria, cum, poate... Cum? Când am stat lângă tine și am așteptat să se termine tot scandalul ăsta, Maria, cu divorțul. Momentan, te rog, ascultă. Momentan nu vreau să intru în nicio relație. Momentan nu pot. Trebuie să mă concentrez pe ce e mai important în viața mea, pe copilul meu, pe Matei. Da, Radu, rămâne... Dar în afară de copil ai nevoie de o femeie, Maria, lângă tine. O femeie care să, Maria, te iubească, care să, Maria, aibă grijă de tine, Maria, Maria, care să știe să-ți ofere dragoste. Maria, nu vreau să pățesc la fel cum am pățit cu Doina. Nu mai să pățești cu mine la te fel. Te rog eu frumos. Nu știu, mă știi de atâta timp, Radu, și știi că n-aș putea niciodată să fac ce ți-a făcut Doina. Te rog eu frumos, lasă-mi timp. Rămâi lângă mine, rămâi lângă mine ca prietenă. Lasă-mi timp și poate peste ceva vreme va învia ceva în sufletul meu pentru tine. Poți să te aștept, Radu, doar cu speranța că odată vom fi împreună și că ne vom iubi așa cum eu vreau să ne iubim. Te rog frumos și iartă-mă. Te rog eu frumos. Te iubesc, Radu. Până la urmă, toate descoperirile din ultima vreme au fost benefice lui Radu. El are acum o relație plină și redescoperită cu Matei, într-adevăr cel mai important om din viața lui. Cât despre Doina, ea va trebui să găsească o cale de a supraviețui fără niciunul dintre bărbații care i-au marcat ultimii 5 ani. Cu capul tău, bă, te arestez, mă! Bă, te arestez, înțelegi? Soțul tău este un nemernic, un jegos și un violator! Ce-i cu tine, Eliza? Eliza, draga mea, ce-i cu tine? Dați un telefon la salvare, vă rog, este rău! Dați un telefon la salvare! Cum să-l ameninți pe soțul tău că l-o mor? E posibil așa ceva? Așa ai să faci și cu copilul? A fost iubit, a fost amant, a fost cu școală împreună! E pe bună, nu! L-am văzut atât de ori în viața mea și mi-a fost de ajuns! De două ori și prima dată.